Eveniment inedit astăzi la Casa de Cultură Geo Bocza din Câmpina. Tinerii actori liceeni ai trupei de teatru Mircea Albulescu au susținut în fața colegilor de școală piesa de teatru Soacra cu trei nurori, cu care timp de un an au câștigat diverse premii în țară. După rezultatele pe care copiii membrii ai trupei de teatru Mircea Albulescu le-au obținut la diferitele concursuri, a venit ideea de la domnul Albulescu, care a aflat de aceste rezultate și de faptul că trupa îi poartă numele, a fost încântat și a zis: măi, dar de ce să nu ne vedem cu toți cu copiii, să-i vadă și cei din Câmpina ce fac? Și atunci ne-am gândit să facem acest lucru, să dăm un spectacol, să chemăm elevi de la liceele din Câmpina să-i vadă, să le spunem că poate n-au aflat încă, noi avem un curs de teatru și dorim să vină cât mai mulți să învețe și să facă parte din trupa asta. Din sală, tinerii actori au fost urmăriți de îndrumătorul lor, Ovidiu Cuncea, dar și de maestrul Mircea Albulescu. Le mulțumesc foarte mult pentru nemeritata bucurie pe care mi-au făcut-o ca să împrumute numele meu pentru această mișcare extraordinară a acestor tineri. Aș putea să le spun chiar copiii. Vedeți dumneavoastră, lucrurile bune se învață de mic, se perfecționează la mare și când ești bătrân, ai amintiri frumoase. Le mulțumesc foarte mult că la vârsta mea îmi oferă amintiri proaspete despre ce înseamnă teatru, despre ce înseamnă public, despre ce înseamnă bucuria de a veni la teatru. După ce am făcut spectacolul împreună cu colegul meu, Tomi Cristin, le-am spus, spectacolul are toate ingredientele, pornind de la voi, ca să câștige premii oriunde va merge, la orice festival. Ei nu m-au crezut la început și acum vin și îmi spun, zice: domn profesor, câtă dreptate ați avut, uite, am câștigat peste tot unde ne-am dus. În această perioadă, la Casa de Cultură din Câmpina au loc preselecții pentru formarea unei noi trupe de teatru. Pot participa elevii din toate liceele orașului.